Hello! Bun venit, v-am tot promis că vă fac rețeta de cookie proteic. Rețeta aceasta am văzut-o la Brandon Harbady și este extraordinar de bună. Este un biscuite delicios și pentru asta ai nevoie de ovăz, fulgi de ovăz, 80 de grame de afine, proteină. Eu aici am proteină cu cereal milk flavor, peanut butter sau almond, caju, ce vrei tu. Eu îmi pun și puțină esență de vanilie și puțin praf de copt cu puțină sare de Himalaya. Cam atât și o să mai avem nevoie și de apă la final. Pe lângă toate ingredientele o să mai ai nevoie de o folie din asta de aluminiu. O să mai punem și apă, după cum vă spuneam, iar folia o să o tapetăm puțin cu ulei de măsline sau dacă ai un spray, dai cu un spray foarte puțin. Eu o să fac la air fryer și vă recomand să faceți la air fryer pentru că este mult bună decât la cuptor. Dacă nu poți să faci la cuptor, anyway, eu o să folosesc acest air fryer. Aici o să pun folia de aluminiu, biscuitele o să vină peste și 8 minute pe parte, 8 minute pe parte la 200 de grade. Ok, după cum vă spuneam, trebuie fulgi de ovăz și punem 105 grame de fulgi. Bun. Pe lângă fulgi avem nevoie de 40 de grame de proteină. Eu o să pun, e prima dată când folosesc cereal milk. Vedem dacă este folia tata de aluminiu. Sper să și iasă. Bun, de obicei folosesc de ciocolată. Da, tati, este o folie. 48 de grame, merge. Bun, acum avem nevoie de o lingură. Să amestecăm totul. Care nu am. Fac furculița. Bun. Se incorporează tot. Fac o furculiță, tata, da. Bun. Pe lângă astea, avem nevoie de praf de copt. Eu îl folosesc pe ăsta de la Dr. Oetker. Îți trebuie undeva la 2-3 grame. Și cântarele astea nu prea măsoară, ele e extraordinar, așa că sper să nimeresc. 2 grame, gata. Bun. Amestecăm. Puțină sare roz de Himalaya. Puțin mai mult. Mai avem untul de migdale sau de caju, peanut butter. Mie îmi place asta de migdale. Este mult mai delicios și mai moale decât ăla de... Da, tati. Și punem undeva la 15 grame. S-au dus mai mult de 15. Incorporăm și pe astea bine, cât se poate. Bun, și acum punem puțină apă. Important este să puneți apă, acum depinde și de foarte mult de proteină. O să încerc să vedem cât pun eu aici. Să puneți cât să se amestece și să nu fie extrem de lichid. Acum am pus 75, 100. Important este să-l amesteci bine. Da, tati. Uite, și cam așa ar trebui să arate. E îmi pun și puțin esență de vanilie, nu foarte multă, sau puteți să vă puneți fluff drops și este la fel de delicios. That's it. Bun. Și la final adăugăm afinele. Pe folia o să dau puțin ulei de măsline. Te ajută foarte mult asta ca să nu... Tata, închide frigiderul, te rog. Să nu se lipească și să-l poți întoarce. O să facem 8 minute pe o parte, 8 minute pe parte, la 200 de grade.
De obicei îl pun și îl așez în air fryer direct, dar am zis că să vedeți exact cum îl fac. Fac aici afară și trebuie lingură, da? Sunt toate la spălat. Dar nu avem lingură, nu, sunt la spălat toate. Unde? În mașină spălat asta. Care? Îl facem în formă de biscuite. Important e să nu-l faceți nici foarte, foarte subțire, dar nici extrem, extrem de gros. Dacă aveți, puteți pune și, dacă vreți, puteți să vă puneți și puțină scorțișoară. Dar cam ăsta este. Haideți să vedem dacă ne descurcăm cu nu. Voilà. Da, tati. Bun. Ăsta este, acum merge la 200 de grade. Yummy. Și acum luăm minunăția asta. Așa. Yummy! Yummy! Cam așa arată. N-am putut să mă abțin. Cam așa arată. Este delicios. Bineînțeles, vă las aici valorile nutriționale. Are destul de mulți carbo și e destul de mare pentru o singură persoană. Pentru mine este suficient, adică e ca un breakfast de off-season. Dar poți să-l împarți în două și asta înseamnă că rămâi cu undeva la aproximativ 30 de grame de proteină, 40 de grame de carbohidrați și cu 10 grame de grăsimi, ceea ce este extraordinar pentru micul dejun. Dacă nu poți să ți-l faci și gustare, poți să-l împarți în 4 și poți să ai un snack delicios de cursul zilei. Dacă îl faceți, dacă faceți rețeta, încă o dată vă spun, rețeta este de la Brandon Hardbody. Eu am făcut-o cu ingredientele pe care le folosim noi aici de obicei. Puteți să folosiți orice altă proteină, nu trebuie neapărat să fie la MyProtein. Dacă o faceți, dați-mi un tag pe story pe Instagram să vă văd și eu. O zi faină, ceau!